Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume. Mă bucur să vă am alături la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii ianuarie, mai precis perioada cuprinσă între 26 până pe 31 ianuarie inclusiv. Așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să începem această lectură cu ce este important de știut pentru următoarea săptămână cuprinsă între 26-31 ianuarie 2026 pentru dragii mei din Leu sau cu legături importante în această zodie. Dragilor, să știți că începutul de săptămână probabil nu o să fie unul tocmai pe placul vostru, ca să zic așa. Puteți avea parte de situații destul de enervante, puteți avea parte de un pic de stres. Și asta nu neapărat, ca să zic așa, din cauza unor lucruri reale, ci e posibil ca imaginația voastră să meargă un pic mai departe decât o faceți în mod normal și să vă dea un pic de stare așa, dar sunt mărunte, să știți, nu e ceva de care să vă preocupe foarte, foarte tare. Probabil că e vorba de un contract, probabil că e vorba de ceva care încă nu știți sigur, se termină, nu se termină, posibil de o afacere, posibil de o asociere, posibil de o promisiune care v-a fost făcută, poate și în planul sentimental, sau poate că vă faceți tot felul de gânduri care o să vă macine un pic, dar nu într-o, cum să spun eu, într-o manieră așa foarte, foarte dură. Eu aș spune mai degrabă că ceea ce vă frământă pe voi și vă dă așa o stare de stres, poate să fie și în mare parte, aș spune, pe plan mai mult profesional. Dar nu excludem, bineînțeles, și celelalte arii ale vieții. Poate să fie vorba despre o sumă de bani pe care voi o așteptați și care vă creează așa o stare un pic agitată, un pic de agitație în această săptămână. Sau poate chiar o întâlnire cu cineva important legat, cum am mai spus, ori de un contract, ori de o înțelegere posibil. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Leu în săptămâna 26-31 ianuarie 2026. Să vedem. Da, se vede această ușoară agitație. Este foarte interesant, se repetă cifra 7. Asta îmi spune că sunteți într-o energie și probabil și de aici aceste stări, într-o energie feminină yin, în care intuiția este, să știți că și atât luna cât și cifra 7 ne vorbește despre intuiție, fiind și o energie feminină. Percepția, intuiția voastră este una destul de dezvoltată și să știți că în această săptămână chiar puteți simți oarecum că percepeți anumite lucruri care poate până acum nu le observați sau pe care alții nu le pot observa.
Sunteți mult mai introspectivi, mult mai gânditori, poate unii dintre voi, nu știu, sunteți mult mai inclinați așa către meditație, către religie, mult mai analitici și e posibil să simțiți că folosindu-vă de această intuiție care, cum să spun eu, nu are nicio legătură cu partea rațională, da? Intuiția este acea captare de o informație esențială la nivel personal, fără ca raționalul cumva să intervină. În această săptămână se pare că această intuiție va fi la cote destul de mari, care și vă poate chiar ajuta. Sunteți un pic mai introspectiv, asta ce înseamnă nu prea arătați ce simțiți, țineți mai mult pentru voi și asta nu vă împiedică, desigur, să aveți un puternic simț de observație și să folosiți lucrurile cu inteligență, lucruri care se vede și cu acest 7 de spade. Acum, revenind la cărțile noastre, am vorbit până acum de cifra 7. Situația inițială cu acest 7 de bâte ne vorbește în general așa de acel feeling în care simți poate că ești amenințat de cineva sau de ceva sau că sunt anumite energii în jurul tău care încearcă oarecum să te domine, dar se pare că mari șanse nu o să aibă pentru că cum să spun eu, îți vei urmări scopul și oricum voi, dragilor cei care vă regăsiți cu aceste mesaje, sunteți pe o poziție dominantă, așa că aveți mari șanse să ieșiți victorioși. Trebuie să înțelegeți probabil că indiferent cât de mult poate v-ați dori voi în generozitatea voastră, nu puteți mulțumi pe toți și nu puteți rezolva toate lucrurile, așa că această ușoară teamă, ușoară stare de îndoială, da, pe care am văzut-o și cu cărțile de Lenormand, este perfect normală și firească. Ce lăsați în urmă? Lăsați în urmă o schimbare bruscă care a apărut la un moment dat în viața voastră și care probabil că a avut un impact poate ușor negativ sau poate chiar destul de negativ. Avem într-adevăr roata norocului sau roata destinului, da? Care ne vorbește de acele schimbări care vin ciclic în viețile noastre și care de obicei, în funcție de ce cărți avem, bineînțeles avem un 7 de bâte, asta înseamnă că ori ați avut o situație tensionată cu cineva sau ceva s-a schimbat foarte, foarte brusc, ca să zic așa, sau poate că n-ați reușit voi să dominați foarte bine o anumită situație, lucrurile astea cumva rămân în urmă. Tot la modul general avem pentru această săptămână, pentru această ultimă săptămână de ianuarie, un 7 de spade, care pentru mulți ar putea să spună, domne, mă fură cineva. Este adevărat, poate să simbolizeze și acest lucru, dar ținând cont de faptul că avem un 7 de bâte lângă, trebuie să vă spun că sunteți mult mai, aș zice, strategici. Nu veți mai face lucrurile ca până acum. Da, pentru că și această schimbare pe care o lăsați în urmă a fost ca o lecție pentru voi. Roata destinului, roata norocului, lăsând la o parte faptul că vine cu schimbări bruște, ea vine și cu transformări, da? Pentru că în momentul în care tot pățitul este și priceput, da? Cea mai mare înțelepciune o deprindem din ceea ce ni se întâmplă, din experiențele bruște care apar în viața noastră. Așa că această săptămână pentru voi va fi o săptămână în care veți face lucrurile foarte strategic, foarte bine planificate, în așa fel încât veți urmări stânga-dreapta să vedeți exact despre ce este vorba, cum este, exact cum bine am văzut și cu numărul 7 și cu luna care o avem aici, veți fi într-o energie de introspecție, nu veți comenta foarte mult, nu veți vorbi foarte mult, dar veți analiza și veți observa lucruri care poate până acum nu au fost vizibile sau nu ați reușit voi să le vedeți. Acum, luând pe partea asta profesională, pe partea profesională aș spune că există într-adevăr posibilitatea deschiderii poate unei afaceri sau în a obține poate un job sau în a-ți impune un anumit punct de vedere la actualul job pe care îl ai. Așa cum am mai spus,
Șaptele de spade vine cu acea situație în care e posibil să aveți o lipsă de încredere vis-a-vis de colegii voștri de muncă, vis-a-vis de șefii voștri, de asociații voștri sau de o anumită persoană sau de angajații voștri, acum depinde fiecare în ce situație se află, și veți aborda problema într-o cu totul și cu totul altă manieră. Pentru alții, aici trebuie să fac o mică specificație, pentru alții ar mai putea fi vorba de tendința de fapt de a fugi. Tendința de, oarecum, în loc să înfrunți o anumită problemă într-un mod direct, pentru că consider că ești pe o poziție vulnerabilă, dar să știți că mai puțin aș crede lucrul ăsta, pentru că avem șaptele de bâte care de fapt ne indică că ești într-adevăr pe o poziție dominantă de unde tu trebuie să profiți. Oricum, eu aș zice că pe parte profesională vei încerca să rezolvi în cea mai bună formă anumite aspecte legate de muncă. Dacă vorbim de bănuți, aș spune că sunt posibilități de creștere materială, dar gândiți pe termen lung. Sunt șanse în această săptămână ca pentru unii dintre voi să vină anumite bonusuri, mici cantități de bănuți care să vă ajute. Dar încercați totuși cum să spun eu, chiar dacă vă vin acești bănuți, fiți un pic precauți și eu spune să vă folosiți această istețime, această strategie în așa fel încât să nu faceți investiții negândite temeinic. Și e o săptămână în care eu v-aș recomanda, dat fiind și cărțile pe care le-am aici, să vă păstrați integritatea. Să gândiți foarte mult, gândiți-vă și pe termen lung în ceea ce privește bănuții și nu numai, pentru că asta vă va ajuta foarte mult. Dar nu vă pierdeți integritatea. Rămâneți drepți. Mergem mai departe și haideți să vedem acum pe partea sentimentală. Pe partea sentimentală, această ultimă săptămână de ianuarie vine, mai ales pentru cei care sunteți deja într-un cuplu, deja într-o relație, se pare că sunt anumite persoane destul de invidioase, destul de geloase, habar n-am, persoane care pot încerca să destabilizeze oarecum relația voastră și în special cele care se află poate la distanță de voi, iar asta poate să aducă mici complicații în relația voastră. Dar, așa cum bine am văzut și cu șaptele de spade, dacă există sinceritate, dacă există dorință, o discuție sinceră cu perechea voastră și o colaborare, ca să zic așa, între voi poate să facă față acestor mici complicații care pot veni în relația voastră. De asemenea, aș mai putea spune că încrederea este crucială, dat fiind și acest șapte de spade și consider din ce văd aici că sunt anumite lucruri pe care ori voi, ori perechea voastră le ține pentru sine și e un moment în care ar trebui totuși, tocmai datorită faptului că această încredere este foarte importantă, foarte crucială, să se spună aceste lucruri, iar ideea asta de a întârzia dezvăluirea lor, ca să spun așa, nu va face altceva decât să înrăutățească și mai mult lucrurile. Deci sunt lucruri care nu s-au spus, care sunt necesare a fi spuse și așteptarea s-ar putea să înrăutățească aceste tensiuni care vin odată cu aceste energii din exterior. Dacă vorbim pentru cei care sunteți singuri, aș spune că există cineva care pe voi probabil că vă interesează, dar care, cel puțin în această săptămână, va fi destul de greu accesibilă, dar asta nu înseamnă că și imposibil de abordat. Probabil că vă veți face așa un plan. Trebuie să vă spun că și această persoană este interesată de voi.
Doar că aici este, ca să zic așa, e o luptă între cine face primul pas. Așa că ar fi bine totuși voi să vă faceți într-adevăr o strategie, un plan și să abordați voi primii acest lucru, pentru că din câte văd aici există un interes din ambele părți. Dar cu acest 7 de spade folosiți-vă istețimea pentru că o aveți și abordați această energie care pe voi vă interesează, pentru că se pare că și această persoană este destul de interesată de voi, chiar poate spune că nu știu, poate vă și urmărește pe rețelele de socializare sau se interesează de voi. Și dat fiind că avem și inelul din Lenormand, să știți că e posibil chiar un început, o întâlnire, o ceva, o legătură, un început de legătură care să alunge, ca să zic, aceste mici temeri, aceste mici stări de îndoială. Ne mergem mai departe și haideți să vedem ce spirit animal vă însoțește în această săptămână și avem delfinul. Delfinul care vine cu joacă. Înnoată în această bucurie a vieții. Inhalează încredere și expiră frica. Scufundă-te în propria ta înțelepciune și mergi cu fluxul. Este de fapt un îndemn foarte frumos, acela de a face lucrurile așa cum bine am văzut din propriile experiențe, le face cu înțelepciune, cu mai multă încredere în voi, lăsați teama, lăsați îndoiala, lăsați fricile să iasă, să se ducă, să iasă în exterior și lăsați-vă purtați de evenimente. Așa cum bine vedem, într-adevăr există niște temeri, există niște îndoieli, dar nu este ceva peste care voi să nu puteți trece. Așa că și sfatul acestui spirit al delfinului, de fapt, asta vă îndeamnă. Nu vă pierdeți timpul cu frici și cu temeri și e o săptămână în care, așa cum am mai spus, intuiția va juca un rol important. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această săptămână de ianuarie. Eu vă mulțumesc tuturor că mi-ați fost alături. Mă bucur din suflet că am fost împreună și eu sper că această lectură să vă fie adus claritate, ghidare, iar până la următoarea noastră revedere, eu vă doresc tot binele din lume și să fiți înconjurați de pace, echilibru și de multă iubire.